Creștinii ortodoxi sărbătoresc astăzi Înălțarea Domnului sau, cum se spune în popor, Ispasul. Timp de 9 zile până la sărbătoarea Sfânta Treime, credincioșii se vor saluta cu Hristos s-a înălțat și adevărat s-a înălțat. Ispasul este marcat întotdeauna într-o zi de joie, la 40 de zile de la Paște. În ajun de ispas, gospodinele coc pască și vopsesc ouă roșii pe care a doua zi le dau de pomană. La fel, au grijă să pună în poartă frunze de nuc. Tradiția spune că pentru a avea recoltă bogată, agricultorii trebuie să facă semănăturile până la ispas. De ispas, în mai multe localități din țară se sărbătorește hramul. Deoarece pericolul infectării cu noul coronavirus este încă mare, iar numărul îmbolnăvirilor de COVID-19 și al deceselor provocate de această boală este în continuă creștere, autoritățile îndeamnă oamenii să evite vizitele la rude.